Bună ziua, toată lumea! Astăzi ne jucăm Blind Bomb. E un fel de jucat și blind, și numai că cu bombe. Hai să așteptăm până ne bagă în rundă. Da, și avem un hacker în server. Ce? Poftim bomba! Ce doamne! Stai, înapoi, dă-mi înapoi. Ce? Uai! Wow! Hacker! Dă-mi înapoi bomba, dă-mi înapoi! Dă-mi înapoi bomba! Dă-mi înapoi bomba! Ia mea bomba! Aha, ha, ha! Ia mea bomba! Ha, ha! No, bun, să vedem cine pică bombardier. Nu eu, haha! Eu pot să-i văd chat-ul de la asta, o să încerc să păstrez distanța cu el. Uite, aici. Wow! Următoarea rundă de hacker ăsta. Uai, dar ce tot dau ăștia iep? Nu mai vorbiți! Că uite ce se întâmplă. Bun. Eu pic. Nu. Uai, dau iep copiii ăștia. Băi, ce scrie fata asta? Dai hacker, copilul ăla, hacky. Hacker. Pică mie. Nu vreau eu de fapt. Oh, ce bine că nu pică mie. Uite de aici. Eu nu scriu pe chat, că dacă scriu pe chat mă prind ăștia. Nu! Bombă împuțit. Oi, unde să arunc bomba? Dați like dacă să arunc în cornul ăsta și dați subscribe dacă să arunc aici. Hai, rapid. Ok, să arunc aici, pofti. Totuși mulțumesc de subscribe. Dacă l-ai dat. Cine pică? Oi. Să dau force field. Și așa n-am ce face cu banii. Ihi. Force field. Mi-am pierdut bani. Asta e foarte mică viață. Sper să nu-mi pice mie. Aici unde sunt eu. Te rog. Yes! Uai, ce-o țipat ăla. Ok, trebuie să scăpăm de opul ăsta. Să intru în ultima rundă cu hacker. Să câștig. Te rog, nu pune aici bomba. Nu, că mă duc aici. Uai, aproape dead copilul ăsta. Ok, să o las aici. Nu, că știu strategia, o să se mute aici. O să fie acolo. Yes! Mă bag în ultima rundă cu Hacky. Cu Hacker Boy. Te rog, mie. Nu, te rog! Oh, poftim. Uai, să nu să-i de la ăia. Ce doamne. Oh, hacker. Wow. Poftim. Dăm la copiii din lobby. Ioi. Iar pic eu. Nu da mie bomba. Nu mi-o da, te rog. Yes. Nu, poftim. Nu, te rog. Nu, te rog. Nu, please. Yay! Am câștigat.
Am câștigat. Fiți atenți că au pus aici bomba. Mă mut. Acei, să vezi că au pus acolo. Ce? Cum n-am murit la aia? Why? What? Ia cine pică. Katie. O să pun acolo. Ihi. De rău nu pune aici. Bro. Am intrat înapoi în rundă. Și bombardierul. Anisi bla bla bla, nu știu. Și ceva, mă pune în mijloc de tot. Nu o să pun niciodată aici. Yay, am știut corect. Da, bă, ce e bombardier? 1, 2, 3, 4, 5. Dar nu pune aici. Yay! Bă. Ok, cine e bombardierul acum? Ce tot strigă ăla? Nu o să pun în mijloc, iarăși. Nu o să pun iar în mijloc. Bre! Și am revenit în a treia și ultima rundă din acest videoclip. Rip Danish, nu știu ce. E bombardierul. Ok, nu mai are să mă bag în mijloc, mă pun aici la margine. O să dau emote pe ei. Nu pot. Switch to your R50 avatar to play emote. No. Unde trebuie să... Cum copilul are numai numere în ăsta nume? Wow. Eu era să-mi pun în colțul ăla. Mă pun în mijloc. Și acum stai că mă pun aici. E Pinton. Nu! Oh. Brrr. Hai, pic eu bombardierul, please. Oh. Mă pun aici. Nu, hai odată. Nu. No, bine. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Pa, să aveți o zi frumoasă.